Eu sunt cu mașina. Știți că să mulțumim tuturor invitațiilor noștri care ne-au făcut deosebită plăcere de a veni în mijlocul nostru. Să mulțumim chiar și dumneavoastră că ați acceptat invitația să veniți la Sfânta Biserică, să ne rugăm unii pentru alții și să mulțumim Bunului Dumnezeu că astăzi, 25 martie, luna Mestire, suntem poate mai buni, mai iertători, mai îndelung răbdători unii cu alții. Sănătate să vă dea Dumnezeu, să trăiți și să ne rugăm Bunul Dumnezeu să ne întâlnim și la anul și la mulți ani. Încă o dată mulțumim invitațiilor noștri și rugăm cu cea mai mare plăcere să vină oricând și când au plăcere să vină în mijlocul nostru și repet încă o dată, nu numai dumnealor, dar și noi, ăștia care suntem din parohie, să venim mai des la Sfânta Biserică și să ne rugăm pentru tot ce ne dă Dumnezeu, bun sau rău, pentru că Dumnezeu ne dă să știți numai bun. Sănătate și la mulți ani și în continuare poftă bună. Și încă o dată vreau să vă mai spun, boda proste pentru tot ce ați dat fiecare dumneavoastră și să ne rugăm Bunul Dumnezeu să vă dea înapoi, însuțiți și mie. Sănătate și numai bine de Dumnezeu. Numai că și mașina.